Bună seara la toți! Acum vreau să vă prezint o demonstrare cu un Beyblade și un suport special. Acesta este lansatorul. Acesta este Beyblade-ul pe care îl cheamă Revolver. Acesta este suportul. Puteți să vedeți că se rotește foarte bine și doar că repede se termină. O să vă arăt mai multe chestii despre suportul acesta. Puteți să vedeți ce de super este. Și este foarte interesant. Bine? Scuzați? La revedere, dragi spectatori! Puteți să vedeți mai multe videouri cu noi. La revedere!